ne-au făcut să oprim motorul, ceea ce a fost o problemă. Și le-am zis să ne ajute cu pornirea, pentru că noi nu avem cum să ne întoarcem înapoi, că nu ne pornește mașina. Am pornit-o, ne-am întors. Nu ne-au ajutat. Nu ne-au ajutat, da. Ei ne-au lăsat acolo, noi le-am explicat că nu putem porni, cel puțin nu ușor, dar ei au zis că nu, ei nu pot să ne tracteze, să ne descurcăm, dar având pașapoartele noastre era clar că trebuia să ne întoarcem. Am reușit să pornim mașina și ne-am întors. Ne-am întors, pe drum ne-am făcut planul, am ascuns banii, am zis poate vom fi tâlhăriți sau... Am ascuns cam toate obiectele de valoare, am ajuns în punctul de control, am intrat în baraca respectivă, oamenii au pus armele pe pat și au început să discute. Am întrebat cine este șeful, unul dintre ei s-a ridicat și a zis că eu sunt și am zis că ok, și acum ce facem? Și omul a zis că pentru că nu v-ați oprit și nu v-ați registrat, amendă 200 de euro, 200 de dolari. Când am auzit, am început să fac eu panoramă, mi-am zis că este imposibil, eu cu banii ăștia trec 2 țări, nu am cum să dau. Atunci o lună închisoare. I-am zis că închisoare noi facem, nu-i problemă, dar o lună e prea mult, 3-4 zile. Oamenii văzând că... În ideea în care deja iar ne ajunsese frigul și ne-am gândit că dacă stăm undeva la căldură 2-3 zile n-ar fi o mare problemă, dar 200 de dolari cu siguranță nu eram dispuși să dăm. Și, ei au văzut că chiar nu aveau cu cine să negocieze. Ok, închisoare zis că nu. Dați voi atunci cât vreți. Și noi aveam pregătiți de înainte o sumă. Nu, fiecare își lăsase în buzunar o sumă modică de bani. Tudor a făcut greșeala și a uitat o bancnotă de 5 euro. El fiind domn avea portofel. Am deschis fiecare bani, am golit buzunarele, dar... Le-am luat banii de la băieți, îi aveam în mână. Mare sumă nu era, dar era gros teancul. Și el s-a uitat, șeful s-a uitat în mâna mea și am început să-i număr în fața lui și vedeam cum îi sticlesc cu ochii. Și la sfârșit, când am văzut și 5 euro, a zis, dă-i încoace, gata. Ne-am îmbrățișat, prieteni, între timp, afară, un militar făcea control la mașină. Să vadă să nu avem arme, droguri. Dar când am văzut conservele din Rusia, s-a îndrăgostit pe loc și a spus că pe lângă amenda, șpaga care am dat-o, trebuie să mai dăm și vreo 2-3 conserve. Am dat 2-3 conserve, până la urmă am fost toți împăcați și ne-au dat drumul. Și cu ocazia asta am aflat că trebuia să ne înregistrăm la fiecare intersecție. La aceste puncte de control, da. Am plecat de la ei, făcând calculul la ce bani le-am dat, ne-am dat seama că le-am dat undeva la 80 de lei. Deci am avut o reducere substanțială, așa că liniștiți ne-am văzut de drum, oricum nu înaintam noi foarte vitejește pe atunci, mașina mai mult de 50, nu știu dacă... În general mai mult de 50 nu mergea. Nu mergea. În continuare peisajul în Pamir, la fel de dezolant, acei munți, frumos, dar lipsit poate de acel spectaculos pe care ne-am fi așteptat noi. Și lipsit de vegetație, asta era o problemă. Da, fiind la altitudine, da, era lipsit de vegetație. Noi am ales să nu continuăm drumul principal până în capitala regiunii, ci să luăm un traseu alternativ care cobora pe granița cu Afganistanul. Și așa că la un moment dat am părăsit drumul principal. Am ieșit undeva pe înserat, chiar pe granița cu Afganistanul. A mai fost un punct de control cu barieră. Aveau și un tank acolo, parcă. Avea un tank, da. Dar altfel nu puteai spune că e o bază militară. Era un tank parcat pe un versant, 2 barăci și căsuța militarului care păzea bariera. N-a fost decât o formalitate să trecem de această barieră. Am mai mers până s-a înserat și ne-am oprit la marginea drumului, chiar pe granița cu Afganistanul. Unde dimineață aveam nevoie, bineînțeles, de pornire, de tras sau împins. Noi seara am parcat oarecum într-o ușoară pantă, dar nu a fost să fie. Dimineața am împins-o, nu a pornit. Și am pierdut aproape, cred că mai bine de jumătate de zi, așteptând o mașină. Nu a venit nimic între timp. Noi stăteam în mijlocul drumului. La ora 1 la amiază a venit o mașină mică. Au încercat oamenii să ne împingă să pornim, nu am reușit.
cu mașina nu putea să ne Și tragă. ne-au zis că din urmă vine în Oaz. Mai vine o mașină, da. După ce au plecat băieții cu mașina mică, a apărut un Oaz plin de oameni, într-adevăr plin. S-au dat jos vreo 3-4 dintre oameni. Au înțeles problema, au fost foarte, foarte săritori. Întâi au turnat apă la ei la radiator, după care ne-au legat și ne-au pornit. Eram colegi de suferință. Da. Nici mașina lor nu era în stare mai bună decât a noastră, așa că ne-am înțeles perfect. Ne-au pornit, am continuat drumul și pe drum am realizat că ei au fost singura noastră șansă, pentru că în ziua respectivă nu a mai trecut nicio mașină. Traseul de pe granița cu Afganistanul cobora în cunoscutul coridor Wakhan, pe valea râului Panj, și diferența mare de altitudine între valea râului și vârfurile din jur au dat un plus de frumusețe peisajului. Ajuns într-un sat, deodată am văzut că s-a prins becul la presiune de ulei. Am zis poate că e o eroare, dar din păcate da, pocnise un șlauf de la radiatorul de ulei și pierduse cam tot uleiul. Am oprit motorul pentru a-l cala și ne-am oprit în jos. Am coborât fără motor până în vale. În vale unde am stat și am așteptat, nici nu știam exact ce să așteptăm. Între timp a apărut o mașină cu un băiat care, deși nu vorbea nici rusă bine, nici noi, am reușit să ne înțelegem, a văzut problema și Iulian a plecat împreună cu el să ia ulei. S-a oferit să mă ducă pe mine în următorul sat, era un sat un pic mai mare, să luăm ulei. Am plecat cu el, băieții au rămas să rezolve partea cu furtunul care explodase, să-l elimine, că era cea mai simplă variantă pentru noi la acel moment. Eu am plecat cu Ibrahim, cu mașina lui, care era tot în aceeași stare ca și a noastră, undeva pe traseu. Ne-am oprit, alimentat dintr-un pârâu de pe marginea drumului, ca să-și mai pună apă în radiator, pentru că radiatorul era spart. Am ajuns în satul respectiv, la o stație improvizată de benzină, unde dintr-o budană de 200 de litri, omul a zis că mă servește cu ulei special, pentru că am insistat, vreau ulei pentru diesel. În fine, a fost totul așa la găleată, ne-am întors, am completat uleiul. Da. Între timp reușisem să rezolvăm problema cu furtunul și noi aveam de gând să ne grăbim, să ieșim, să ajungem mai la civilizație. Da, într-un oraș mai mare. Dar Ibrahim a reușit și ne-a convins, a zis că totuși haideți la mine în casa mea să bem un ceai. M-a zis că de ce nu? Mai rar ești cazat la 4000 de metri în casa unui localnic. Am ajuns sus, că trebuie spus că casa lui era undeva pe vârf de munte. Drumul principal era pe firul văii, dar satul se dezvolta pe versantul care urca încă 2000 de metri de acolo. Și probabil undeva la 5-600 de metri deasupra văii era și casa lui Ibrahim. A fost interesant, inclusiv am fost foarte surprins de felul în care era conceput locuința, cu un spațiu mare absolut deschis, fără ferestre, în schimb cu un luminator central, cu vatra în mijlocul casei și cu platforme ornate cu covoare pe care practic toată familia dormea, în funcție probabil și de rang, că erau la diferite înălțimi. Cât am băut ceaiul, Ibrahim, dar și mama lui, a insistat să rămânem, pentru că se însera, să rămânem să dormim. Ne-a sfătuit noi circa 10 secunde. N-avem nimic de pierdut. Și a zis că ok, rămânem. Dar haideți întâi să mergem, pe versant erau și izvoare termale, dar haideți să mergem întâi să ne spălăm. Ne-am luat un prosop, am plecat afară, să urcăm la izvoare. Între timp, un vecin de-a lui, cu un Uaz, fiind un pic beat, a căzut cu mașina în șanț. Și am stat cam o oră până am reușit să-l troliem cu mașina noastră, dar drept răsplată am primit o sticlă de vodcă pe care am servit-o în seara respectivă după îmbăiere. Da, am fost foarte surprins, de altfel Ibrahim încerca, cât eram cu el în mașină, încerca să-mi explice că
chiar a încercat să folosească un cuvânt în engleză pe care probabil l-auzise de la alți turiști, de hot springs. Dar bineînțeles că accentul lui nu reda această noțiune exact, așa că nu am înțeles până nu am ajuns chiar la fața locului. Am rămas în seara respectiv la Ibrahim, unde cred că am petrecut una dintre cele mai frumoase seri. Țin minte că ieșind afară în curte am văzut cel mai frumos cer posibil, noaptea, nefiind poluare vizuală. Nici lumină, că nu e cea mai dezvoltată localitate. Ei aveau probleme, curentul seara nu mergea doar ziua pentru că avea un transformator foarte, foarte vechi. Da. A fost o surpriză plăcută inclusiv întâlnirea cu familia lui, mai ales mama lui Ibrahim, deși era o femeie simplă din partea locului, fără pregătire, dar se vedea că era o fire foarte curioasă. Am vorbit, ea fusese o singură dată la Moscova, dar era foarte curioasă să afle lucruri despre Europa, a zis că totdeauna și-a dorit să viziteze, adică pentru un om undeva la, să zicem, la capătul lumii, cu puține mijloace de informare, a fost chiar interesant să dialogăm atâta cât am putut în rusa noastră de baltă, dar a fost un moment foarte plăcut. Soția lui Ibrahim a pregătit o masă copioasă, aș putea spune, a fost extraordinară experiența. Și mai ales că nu ne așteptam la așa ceva, cred că a fost un bonus. Am fost cazați, asta a fost mișto, am fost cazați în camera de oaspeți, care nu era acolo cu familia, era în apropiere, sub niște plapumi de lână, care probabil cântăreau câte 50 de kilograme de persoană. Deși nu aveam încălzire, n-am avut nicio problemă cu frigul în acea noapte. A doua zi am continuat drumul spre Korog. Oricum, traseul din Zong, satul lui Ibrahim, până la ieșirea din regiunea Gorno-Badakashan, merge pe valea acestui râu Panj, care constituie și granița cu Afganistanul. E drept, e zona cea mai sigură din Afganistan, cea mai liniștită de-a lungul timpului, întâi coridorul Wakhan. Peisajul este spectaculos, de cele mai multe ori râul Panj creează defilee și drumul urmează fidel cursul râului, așa că ne-am bucurat și de vremea bună și de peisaj. În Korog am ajuns spre seară. Într-o seară am campat la marginea orașului, am mâncat în oraș, a fost absolut în regulă, deși știam că era o zonă în care au mai fost tensiuni interetnice, dar noi am ajuns într-o perioadă liniștită, a fost absolut ok. Noi am mers pe granița cu Afganistanul cam 600 de kilometri, dar la un moment dat trebuia să urcăm iar în munți pentru a părăsi această zonă. Da, practic a fost ultima ascensiune la peste 3000 de metri, am nimerit și o zonă cu zăpadă, nisese proaspăt, după care am ieșit din Gbao și am coborât ușor spre Dushanbe. Bineînțeles, ne-am mai întâlnit cu câteva puncte de control, dar deja știam procedura, nu am mai fost tentat să le ocolim. Și am ajuns în capitală, vremea încă era ok. Prima zi când am ajuns a fost soare, a doua zi a plouat, dar în schimb era cald. Și nu a fost o problemă. Și legat de vreme, pentru că Dushanbeul este aproape de granița cu Uzbekistanul, ne bucuram că, știind din mediile climatice pe care le studiasem pe internet, că în principiu Uzbekistanul și mai ales Samarkandul, care era următoarea mare destinație, ar trebui să ne aștepte cu vreme foarte bună, chiar caldă. În Dushanbe trebuia să luăm viza pentru Uzbekistan. Am primit invitația, am aplicat pentru viză, a fost chiar foarte ușor, am luat-o în aceeași zi, am mai stat încă o seară, din păcate nu am avut niciun internet cafe să ne petrecem noaptea. Da, și a trebuit să dormim în mașină, clasic. Am pornit.
am ajuns a doua zi la granița cu Uzbekistanul. De partea Tajik am trecut destul de rapid. Când am intrat în Uzbekistan, eu am rămas cu mașina, băieții s-au dus la un punct separat. Traseul pentru pietoni. Ce mai trebuie spus e că această graniță între Tajikistan și Uzbekistan nu e tranzitată de mașini, ci doar de pietoni. Sunt niște probleme între cele două țări și nu prea comunică ei. Au fost niște controale riguroase acolo, deși pentru noi se simțea de fapt, ceea ce am simțit în vame este că intrăm într-o țară mult mai neprietenoasă, cu un regim totalitar, auster. Toți oamenii erau controlați până la piele. Pe noi, că eram turiști, ne-a băgat în cabină, dar nu ne-a făcut nimic. Dar altfel a fost. Dar eu am stat în mașină și am așteptat să iasă ei și cam jumătate de oră, 3 sferturi de oră cât am așteptat, vame și au stat și au răscolit în continuu în mașină, prin torpedo, tot. Cereau telefon, vreau să uite la telefoane, tabletă, ziceau să pornesc laptopul, le-am explicat că nu am baterie. Erau și plictisiți probabil și vreau ceva în continuu, să vadă, cărți, n-avem, ceva. Erau agasanți. Și mă rugam, haide deodată să iasă băieții. Dar ei stăteau la o coadă foarte mare la pietoni. Pentru că în primul rând căutau ca oamenii. Problema cea mai mare la VAM era aurul și valuta. Localnicii uzbecii nu aveau voie să intre în țară cu așa ceva și de asta erau controlați foarte amănunțit. Pe noi nu ne-au bătut la cap. În fine, am ieșit, deși după o oră și jumătate, cred, și am continuat drumul în Uzbekistan. Deja peisajul, mă rog, erau montan, dar mai domol. Am intrat în drumul principal care urca din Kabul, din Afganistan, spre Samarkand. Bineînțeles, am avut parte de un nou control riguros pe acel drum, unde chiar am văzut și am recunoscut niște tactici de pe vremea comunismului de la noi. Am fost la un moment dat, cât așteptam să ne luăm actele, am fost abordați de un băiat cu geacă de piele și cu o atitudine foarte curioasă, dar părea un tip informat, nu era doar un localnic curios. Da. Și se vedea că el de fapt aduna informații, dar nu ne-au făcut probleme, am trecut mai departe și ne-am continuat drumul spre Samarkand, prima țintă importantă din Uzbekistan, renumit pentru monumentele istorice de arhitectură, pentru istoria, de fapt, a regiunii. Surpriza a fost... Spre dezamăgirea mea, care așteptam vremea caldă, în Samarkand ningea, ceea ce a fost mai puțin plăcut. Și pe lângă vremea neplăcută, starea generală în acea țară era... am realizat că... Era nasoală. În primul rând, prima problemă, nu aveai benzinării unde să pui motorină, nu se găsea motorină, nici benzină. Toate mașinile mergeau pe gaz, unde era o coadă enormă la gaz. A doua problemă, nu aveau bancomate, nu puteai să scoți banii decât dacă te duceai la Banca Națională. Iar la Banca Națională îți dădeau la un curs derizoriu. Da, era un curs artificial menținut. Cursul oficial era, față de ceea ce e pe piața liberă, era undeva cam la 35% sub prețul de pe piața liberă. Deci pierdeai o sumă semnificativă dacă schimbai acolo. Nu am găsit băuturi alcoolice, chiar nici bere nu am găsit la magazine, nu. Dar nu din ideea că e o țară musulmană conservatoare, ci pur și simplu ei aveau doar niște magazine specializate unde absolut toate produsele erau contrafăcute, nu exista nicio marcă nici locală, dar nici internațională. Erau doar copii dubioase ale unor produse internaționale. Dar nu doar alcoolul era contrafăcut, până și înghețata. De exemplu, înghețata Lamborghini sau Ferrari. Sau Bodrum în loc de Bounty, Secrets în loc de Snickers. Oricum, era o atmosferă, deși așa pe stradă, oamenii arătau ca și în țările învecinate, toate aceste elemente de control și crea o anumită tensiune. Creat o tensiune.
Pentru că nu mai avusesem de mult și aveam nevoie de bani. Ne-am căutat o cazare, am zis că e cel mai sigur mod de a intra în contact cu niște oameni care ne pot ajuta cu aceste lucruri. Ne-am cazat undeva acolo în oraș. Acolo le-am spus că... Spre norocul nostru, băiatul care e la cazare s-a oferit, le-am explicat problema, că nu reușim să schimbăm bani sau așa, iar el s-a oferit să ne schimbe bani, dar la Piața Neagră, unde cursul era mult mai bun, dar era în schimb mai periculos. I-am dat câte $200 fiecare și s-a întors, asta este important pentru că noi aveam o anumite emoții. S-a întors cu o sacoșă de bani. Pentru prima dată. O oră, că nu țineau bani acolo, deși pensiunea era foarte bine organizată. Ei s-a dus băiatul respectiv și după o oră s-a întors cu un munte de bani. Un munte de bani, nu știam ce se întâmplă. Când ne-a arătat banii, i-am numărat normal și ne-a explicat că cea mai mare bancnotă a lor valora 5 lei. 5 roni. Da, era echivalentul a 5 roni. Dar marea majoritate a bancnotelor pe care le-am primit au fost de un ron și 50 de bani. Tot prin cei de la pensiune am făcut rost și de motorină. E adevărat, se vedea că ei aveau experiența furnizării acestor servicii pentru turiști. Ne-au luat un preț mult exagerat pe un litru de motorină, dar fiind singura noastră șansă la acel moment am acceptat. Era, cred că la același preț ca în România, ceea ce nu era justificat. Dar ne-a rezolvat problema, așa că am fost mulțumiți. Am continuat drumul spre Buhara, unde iar vremea foarte neplăcută ne-a limitat vizita la doar o plimbare prin centru istoric. Pentru că chiar nu te puteai bucura, era lapoviță, era foarte umed, frig, din cauza asta nici oameni pe stradă nu erau, magazine multe închise și a fost doar o oprire să punctăm momentul și am trecut mai departe. După Buhara a trebuit din nou să alimentăm cu motorină și am găsit rezolvarea într-o parcare special pentru tiruri, unde un comerciant de piese auto a zis că ne rezolvă el. E adevărat, deja prețul a scăzut față de ce am avut în Samarkand, dar tot era oarecum ridicat. Dar iar ne-am rezolvat problema și am fost mulțumiți, am mers mai departe spre Khiva, alt oraș istoric de pe... Practic am urmat traseul principal al fostului drum al Mătăsii, cu aceste orașe istorice, Samarkand, Buhara, Khiva. Am punctat, bineînțeles, în fiecare dimineață prin pornirea trasă. Da. În Khiva am fost trași de un camion care s-a oprit pe stradă, era și încărcat. De la primărie, era și încărcat cu nisip. Nisip, ne-a tras, a plecat. Chiar dacă țara era total neprietenoasă, oamenii nu. Oamenii erau ca peste tot oameni ok, dar se vedea că trăiau sub auspiciile unui regim foarte neplăcut. După Khiva, următoarea țintă era fostul port Muinak. Fostul port de la Marea Aral, Muinak. Dar în prezent marea se află la 200 de kilometri de Muinak. Da. Pentru noi partea interesantă era să vedem vapoarele care au rămas. Am ajuns spre înserate, am campat chiar la intrare în sat, iar dimineață am trecut la cercetarea zonei. Ne-am plimbat cu mașina pe fundul mării, ne-am urcat prin vapoare care erau deja ruginite și în proces de tăiere. Am fost neplăcut impresionați de intervenția omului asupra mediului și cu acel gust amar, văzând marea secată, am plecat spre nord, unde știam că mai avem o mare încercare, ieșirea din țară, adică vama uzbecă. Bine, noi ne bazam doar pe ceea ce am experimentat la intrare. Ce am experimentat în final la ieșire a fost cu mult mai rău. Am stat o zi întreagă, mai mult în afara vămii și după care în vamă, pentru că, așa cum mi-am dat noi seama, ei nu aveau chef să lucreze mai mult și procesau în principiu o mașină pe oră, deși era punctul principal de tranzit între Uzbekistan și vestul Kazakhstanului. Pur și simplu
Am stat 8 ore în vamă, ei se uitau la noi, din când în când venea un vameș și mă întreba câte un cuvânt în engleză. Pentru ei a fost ca un fel de ora de engleză cât am stat în vamă. Dar am reușit spre seară să ieșim din Uzbekistan. Deja simțeam nevoia totuși să schimbăm un pic regimul. Din păcate, deși era una din, cel puțin pentru mine, fiind și cu încărcătura istorică și mai ales cu monumente de arhitectură, mă așteptam să fie o experiență foarte frumoasă și, nu știu, conjunctura asta cu vreme proastă, dar și cu organizarea ciudată pe care am găsit-o în țară, nu ne-a lăsat cea mai bună amintire, nu știu, cea mai plăcută amintire. Probabil va trebui să revenim pentru a ne forma o impresie mai bună. Da. În Kazakhstan e și zona lor de exploatare a petrolului, se vedea că deja era altă activitate în zonă, aproape de țărmul Mării Caspice. Pentru noi următoarea țintă era Astrahanul în Rusia, unde știam că ne așteaptă Ovidiu, care ne scrisese încă dinainte de a pleca în această expediție că el trăiește acolo și de-abia așteaptă să ne întâlnească și am conversat cu el chiar și pe traseu și el tot ne întreba când ajungem. Practic pentru noi asta era destinația următoare. Am mai dormit o seară în Atirau, pe malul Mării Caspice. Unde am fost porniți dimineața de o mașină Dubița cu prăjituri. Iar pe după amiază am mers chiar în mare, la propriu, pe plaja Mării Caspice, unde era plin de braconieri. Noi nu am avut practic o problemă cu ei, Noi am ieșit pur și simplu să vedem peisajul. Vedem țărmul. Iar spre seară am ajuns am intrat în Rusia, am luat legătura cu Ovidiu, iar cred că la 11 seara ne-am și întâlnit. Am mers acasă la el, unde am fost foarte bine primiți de Ovidiu, dar și de soția sa. Și am făcut un plan ce vom vizita, pentru că Ovidiu a insistat să stăm măcar 2 zile la el. A doua zi ne-am întâlnit și cu Gelu, un alt român care este originar din Roman. Dar Ovidiu este din Galați, Gelu e din Roman, practic moldoveni de-ai noștri. A fost o surpriză foarte plăcută să întâlnim acolo. Și sincer să fim, ne-am simțit excelent pentru că am fost primiți foarte bine. A doua seară am stat la Gelu și la saună, cu pește, cu băutură, cu piscină. Da, a fost o îmbinare între tradiția românească și tradiția rusească, cu saună, dar faptul că am fost primit atât de bine de ei a fost ca o gură de oxigen, pentru că noi aveam nevoie de un reset. După vremea și drumul prost din Uzbekistan și parțial și din Kazakhstan, iar ne ajunsese și oboseala, frigul deja era iar pe urmele noastre, așa că această oprire a fost foarte plăcută. Și a 3-a zi am fost cu Ovidiu, am vizitat Astrahanul. Da, bine, deja întors în Rusia, Astrahanul e în zona europeană, era aproape, cred că a fost primul pas care ne arăta că ne apropiem de casă. Era primul oraș care deja era ca acasă. Și după pauza în Astrahan, am hotărât și am plecat în Dagestan, în Mahachkala, unde nu am văzut nimic deosebit. Da, de adevăr, mașinile de intervenție a poliției sunt de fapt taburile. Nu dubițele noastre. Și intrarea în oraș are bariere cu saci de nisip și bunker pentru mitralieră. Toți polițiștii au mitraliere, vest antiglonți, cască. Te simți ca într-o zonă de război în Mahachkala. Altfel orașul absolut ok. Oamenii vorbeau frumos, nu era mici elemente care îți aduceau aminte că este o zonă cu probleme, da.
După care ne-am continuat drumul spre Cecenia, chiar în acea seară am intrat în Cecenia și ne-am oprit în ceea ce credeam noi de pe hartă că e un sat. În schimb, am fost atrași de niște lumini, să zicem, stranii, care veneau din centrul localității. Ne-am apropiat în zona centrală, pe lângă moscheea, care era impresionantă. Era un complex de blocuri, de locuințe foarte luminat. Era o nebunie acolo. Am campat în seara aceea înainte de Grozny, urmând ca dimineață să vizităm orașul. Spre surprinderea noastră, cât dimineața când încercam să pornim mașină, o dubă de la întreținerea drumurilor s-a oprit, ne-a întrebat dacă avem probleme, i-am zis că nu reușim să pornim și s-au oferit, ne-au pornit, oamenii au fost foarte, foarte săritori. Da, noi, evident, de ce știam despre Cecenia era toată istoria de conflict, război. Și odată ajuns în Grozny, care știam că a suferit mult în timpul războiului cecen, am fost surprins să vedem un oraș complet refăcut, foarte bine aranjat, cu o zonă nouă, cu construcții moderne, cu o zona veche, complet reabilitată și foarte liniștit. Arăta mai bine decât unele orașe. Multe orașe rusești. Decât multe orașe rusești. Părea foarte. Și era extraordinar de liniștit, dar liniștea era din cauza că la fiecare intersecție erau câte doi polițiști. Da, nici nu știm, polițiști, militari. Da. Totare era peste poliție. Peste poliție, da. Toți stăteau cu mitralierele și cu vestile antiglonți. Am vizitat mausoleul fostului conducător cecen, agreat de puterea rusă, bineînțeles. Tatăl actualului conducător, Ramzan Kadyrov. Bineînțeles, același cult al personalității cu care suntem cu toții obișnuiți. Dar a fost o experiență surprinzător de plăcută, un oraș ok, modern, nu ceea ce ne așteptam, clar. Nu un oraș în care am dorit să rămânem. Cu siguranță, dar mult peste ceea ce ne așteptam pentru acel loc. Am făcut o poză cu trupele speciale care tocmai... Nu, am observat noi, asta e o mică întâmplare. Am observat noi, tot acolo în centru, era o clădire un pic prea bine păzită, deși părea doar o clădire de birouri sau, în fine. Acolo a făcut Ștefan o poză cu trupele speciale, în fine. Totul era în regulă. Am plecat din Cecenia și undeva noi pe traseu, chiar înainte să ajungem acasă, urmărind știrile, am văzut că, practic, nu știu, n-au trecut 2 săptămâni. Mai puțin 2 săptămâni. Separatiștii ceceni au ocupat respectiva clădire, au luat niște ostatici, armata locală a distrus clădirea cu mortiere, adică tot ceea ce văzusem noi și părea absolut normal, nu mai exista 2 săptămâni mai târziu. La ieșirea din Cecenia am intrat în Ingușeția, unde la punctul de control am fost opriți de trupele speciale, am fost opriți de polițiști, dar când polițistul a vrut să ia actele să se uite, din spate a apărut un băiat de la trupele speciale, văzând că suntem români, a zis că noi suntem români, suntem prieteni cu ei. I-a zis polițistului să ne dea actele înapoi, să nu ne mai verifice că sunt frații noștri. Am făcut o poză cu el, mi-a dat numărul lui de telefon și a zis că în caz că avem ceva o problemă să-l sunăm. Să sunăm pe Mohamed. Pe Mohamed, așa-l chema. Am fost surprins să vedem că oamenii s-au purtat așa de frumos. În schimb, din păcate, n-au trecut nici 50 de kilometri și... Am intrat în Oseția de Sud. Și la intrarea în Oseția am avut, cred că, prima experiență neplăcută cu poliția rusă. A fost prima oară când ne-au oprit și se vedea clar că intenția era de a lua șpagă. S-au luat de faptul că numărul de matriculare era sus, nu pe bară și alte mici prostii, numai că... Și bineînțeles cu textul că îmi taie permisul, că aceleași amenințări, da. Și de fiecare dată am zis că bani nu dau, am zis să mi-l taie și... Da, am scăpat de primul, după care în interval de, nu știu, 3-4 ore am mai avut de 2 ori. Încă de 2 ori. La unul dintre puncte am scăpat exact prin chestia că le-am zis ploha. După vreo 10 minute în care am zis că nu, dacă nu plătim amenda,
a zis că nu, îmi taie permisul, i-am zis că nu mai vin niciodată, că e Ploha. Ploha însemnând de rahat, că e de rahat. Ce faceți voi de rahat, că nu se face așa. Mi-au dat actele înapoi și am scăpat. La ultimul control ne-au oprit și au zis că numărul este murdar, deși numărul era curat. Dar a fost deosebit pentru că Tudor s-a dus să negocieze. El fiind nevoit să țină mașina, motorul pornit. Să țină accelerată în continuu. S-a dus Tudor, care era în dreapta, deci practic pasagerul. Odată în dialogul lui cu poliția a fost amenințat că va lua el amendă pentru faptul că numărul de matriculare este murdar. Ceea ce pentru noi a fost ok. Bun, dați amendă pasagerului, că nu implică nicio chestiune din partea noastră, asta este. Dar ne-au amenințat că la ieșirea din Rusia și intrarea în România vom avea probleme la vamă. Probabil... Da, el a încurcat puțin geografia și a uitat că aveau vreun plan. Da, că nu se mai învecinează cu România, dar ei așa ne-au spus că la ieșirea din Rusia și intrarea în țară, adică în România, vom avea probleme. Noi ne duceam spre Georgia. Da. Toate aceste opriri ne-au lăsat un gust amar și practic ne-au forțat să ieșim din Rusia. Spre seară am ajuns la vama georgiană, la vama rusă am reușit și... Da, n-a mai fost nimic. N-a mai fost nimic deosebit, am trecut, dar aerul care am fost întâmpinați în vama georgiană ne-a ridicat moralul, pentru, în primul rând, nu m-au opus să opresc motorul, le-am dat pașaportul de la ghișeu direct din mașină, a fost ceva deosebit. Nu. Toată organizarea era la cu totul alt nivel. De altfel, a fost o lecție bună care ar fi bună și pentru vămile românești. Toată intrarea era absolut nouă, arăta foarte bine și oamenii extraordinar de prietenoși și pur și simplu ne-au procesat pe noi am trecut pe la pasageri și inițial nu știau dacă românii au sau nu au nevoie de viză, respectiv ofițerul care era acolo în post, dar n-a avut reacția clasică în care dacă știu că l-am prins pe om cu ceva, imediat să iau ceva, să scot ceva de la el, și a zis, stați, să ne informăm, adică o atitudine complet diferită de tot ce am întâlnit până atunci. Cred că n-a trecut jumătate de oră și am intrat în Georgia. Am campat chiar după vamă și peisajul... Bun, aici traversam munții Caucaz, fiind mânați de vremea potrivnică, nu ne-am putut extinde explorările și în Caucaz, dar ne-am bucurat de această traversare. Spre bucuria noastră ne-am fost întâmpinați în Georgia și de o vreme puțin mai bună, era mai la sud, de plante noi și exotice, am descoperit copacul de Sharon, coborând spre capitală, ieșind din munți. La un moment dat am avut o surpriză foarte plăcută, undeva într-un curtea unui localnic era un cimitir de mașini și printre aceste mașini lăsate în paragină în mare parte era și un Aro 10. Bineînțeles că n-am putut rezista, ne-am oprit la un om în poartă, am bătut, am intrat, omul ne-a întâmpinat, i-am explicat că noi suntem din România, că avem un Aro și am fost cu el, ne-a arătat mașinile. Avea o colecție, putem spune, impresionantă pentru satul respectiv, avea mașini clasice americane, avea acest Aro. Din păcate toate erau în paragină, dar a fost ceva deosebit să vezi într-un sat în Georgia așa o colecție. Da, am continuat drumul, spre seara am ajuns în capitală, unde iar toată experiența georgiană, deși foarte scurtă, a fost foarte pozitivă și foarte surprinzătoare. Se vedea că, bine, știm cu toții că au avut și conflictul cu Rusia, dar se vedea că mentalitatea de tip european era cea care era potrivită pentru ei, pentru că era cu totul alt aer. Orașul Tbilisi era foarte dezvoltat și atmosfera era plăcută, relaxată. Oamenii prietenoși și... nu mai aveai senzația că întotdeauna vrea cineva să te oprească, să ia ceva de la tine. Am stat doar în seara respectivă prin oraș, ne-am plimbat prin zona istorică, am urcat și undeva deasupra orașului cu o telegondolă.
pentru a vedea panorama întregului oraș. Dar deja noi intrasem în modul intrasem pe pilot automat. De acum trebuia să ne întoarcem spre casă. Am mers spre Batumi, Batumi fiind un oraș la Marea Neagră. Este și stațiune, să zicem. Cel mai mare oraș, port, dar și stațiune la Marea Neagră. Și ce a fost iar foarte interesant, deși Marea Neagră a făcut o paralelă clară cu zona noastră a litoralului, clima în zona Batumiului e mediteraneană cumva, ei cresc portocale acolo. În Batumi iar am fost plăcut surprinși de atmosfera relaxată și de nivelul de dezvoltare al orașului. Ne-am bucurat și de vreme bună, cred că a fost ultima perioadă în care chiar am avut vreme bună, după care iarna ne-a prins cumva din urmă. Am petrecut o noapte. O noapte, da. Am fost porniți, la plecare am fost porniți de o mașină de înghețată. În Vama Georgian am trecut, dar... Da, a fost și chestiunea... A mai fost o chestiune, noi știam că, fiind o diferență substanțială de preț între motorina georgiană și cea turcească, că cei din de la Vama turcă vor fi foarte stricți și noi mai aveam motorină în canistre. Așa că, înainte de a ajunge în Vamă, am umplut rezervorul din toate canistrele și ca să fim în regulă. Spre surprinderea noastră, în Vamă nu ne-a întrebat absolut nimeni, deși se vedeau canistrele pe mașină, nu ne-a întrebat absolut nimeni de combustibil. Dar a fost prima vamă pe care am trecut-o integral împins. Da, și din păcate a fost la deal. Da, și toată lumea în vamă se uita, cum noi toți am împins mașina. După vamă am găsit o mașină, ne-a pornit. Am continuat drumul pe coastă, peisajul frumos, pe coasta Mării Negre în Turcia e frumoasă, pentru că e un alt tip de peisaj cu care noi nu suntem obișnuiți. În dreapta ai marea, în stânga sunt munți, localități, bine, Turcia deja e o țară civilizată, dezvoltată, drumuri bune, practic, am încercat să mergem cât se poate de eficient spre casă. Următorul punct de oprire unde trebuia să ne întâlnim cu prietenul nostru Murat era în Ankara. După 2 zile am ajuns în Ankara, ne-am întâlnit cu Murat, seara am fost în oraș, la un restaurant. Bine, am stat, am povestit și el fiind un călător răit. Am făcut schimb de experiență, el ne-a povestit de Pakistan, noi am povestit de celelalte stanuri. Ideea e că noi, înainte să ne întâlnim, am ne-am plimbat prin oraș la picior, dar ideea e că am căutat o stradă într-un cartier rezidențial unde am parcat mașina, pentru că erau mașini parcate de-a lungul unei străzi de 500-600 de metri, parcat și stânga-dreapta și am zis ok, e ok să o lăsăm aici. Și am mers la vizitat la picior prin oraș. Seara ne-am întâlnit, ne-a luat el cu mașina, am fost la restaurant, iar noaptea la 12:01 când ne-am întors la mașină, nu mai era mașina. Noroc de el, pentru că am mers la cea mai apropiată stație, o secție de poliție, unde am aflat că mașina a fost ridicată de pe stradă, cu toate că era plin de mașini în rest. Nu, ziua când am parcat, strada era plină de mașini parcate. Seara nu mai era nimic. Când noi ne-am întors seara, în afară de faptul că lipsea mașina noastră, nu mai era nicio altă mașină parcată în zonă. Ceea ce, Într-un sfârșit am ajuns la locul unde erau ținute mașini ridicate. Am plătit amenda care nu a fost atât de mult, cam un jur de 120 de lei. Da. Am plătit amenda care a fost în jur de 120 de lei, dar am negociat cu oamenii să nu plecăm în seara respectivă din curtea lor, de curtea poliției, că erau mașini de poliție acolo,
să rămânem campați, iar dimineața am fost porniți chiar de o mașină de tractare și ne-am continuat drumul spre Istanbul. Da, e drept. Între Ankara și Istanbul am folosit sistemul de autostrăzi turcesc, unde am fost avertizați vizual că ar trebui să plătim nu știu ce taxă. Dar noi nu știam. Noi am zis că oricum nu mai avem bani și nu era nimic foarte explicit și atunci am considerat că putem să ignorăm subiectul. Singura problemă era când ieșeai de pe autostradă, țipa o sirenă și alerta ceva, dar noi nu ne opream și mergeam în continuare. Am zis dacă este o problemă atât de gravă, ne vor urmări și ne vor opri, dar până în Istanbul n-am avut probleme. La intrarea în Istanbul am avut și un incident chiar... Pe autostradă. Da. Mă rog, a fost singura dată în mers când mi s-a întâmplat. Mă rog, a avut cineva o explozie la un cauciuc, s-a pus de latul drumului. Noi aveam cam 100 la oră, ceea ce pentru o ară era enorm, fără frâne. 2% frâne. L-am evitat în ultimul moment. Am evitat, slavă Domnului, a fost în regulă că nu ne-am fi dorit un incident la acel moment. În Istanbul ne-am oprit întâi pe partea asiatică, am dormit, am căutat în cartierul Moda, cel mai abrupt drum. Cel mai abrupt, dar e un cartier foarte select, foarte liniștit, a fost foarte în regulă. Din păcate n-a fost cea mai plăcută vreme ca să ne bucurăm de vizita în Istanbul. Am trecut a doua zi cu feribotul în partea europeană, ne-am cazat la un hotel pe care îl știam noi de mai de mult. Și următoarea zi, evident, trebuia să plecăm din Istanbul spre casă, spre Bulgaria și spre casă. Aceeași problemă, pornirea. Surpriza noastră neplăcută era că, evident, dimineața, moment de aglomerație pe șosea, spre deosebire de toate celelalte circunstanțe anterioare în care dimineața tot timpul găseam pe cineva să ne tracteze, în fața hotelului am stat cu șufa în mână la marginea drumului. O jumătate de oră. Nu, cred că a fost chiar o oră. Era foarte aglomerat șoseaua pe care eram acolo în centru. Până la urmă, evident, s-a oprit cineva, dar ne-am dat seama... Într-o lume civilizată, oamenii sunt mai dezbinați, nu mai au aceleași greutăți și nu mai sar în ajutor cum săreau în zonele izolate. Am observat că nu mai există aceeași înțelegere pentru problemele astea elementare. Că, în mod normal, pentru ei, dacă ai problemă cu mașina, asta e, suni și vine cineva și te ridică. Nu mai există acea solidaritate a participantului la trafic. Da, în Bulgaria ne-am oprit în Veliko Târnovo pentru o seară. Am vizitat cetatea, frumos. Dar iar vremea neplăcută nu ne-a lăsat să ne bucurăm neapărat de peisaj. Era deja 29 noiembrie și a doua zi pe 30 a fost practic drumul de intrare în țară. Am trecut pe la Giurgiu. Cu regrete. Da, e drept, până în Ruse, ultimul chiar rond din Ruse care duce spre podul peste Dunăre, ne puneam întrebarea, oare ce traseu alternativ am putea? Hai poate, apropierea de casă și ideea că se termină expediția și toată experiența ne-a întristat cumva. Și până în ultimul moment am fost ca într-un sevraj, așa, am căutat alternative, poate găsim altceva. În final am renunțat la idee, am trecut Dunărea, am intrat în țară, ne-am oprit în București, unde ne-am întâlnit și cu niște prieteni la care am stat, am ieșit în oraș, ne-am întâlnit cu Mihai Barbu, un alt călător. În genul nostru de aventură. Și aventurier. Am făcut schimb de impresii cu el, în fine, ne-am aclimatizat din nou la mediul familiar de acasă, iar a doua zi, chiar pe 1 decembrie, de ziua națională, după un tur de onoare, să zicem, prin fața Parlamentului, am părăsit Bucureștiul. Apropiindu-ne de casă,
expediția fiind la final, ne-am hotărât că trebuie cumva să ducem această experiență mai departe și ne-am făcut planuri până ajunge în Iași, ne-am făcut planuri pentru o nouă expediție care să atace un nou continent. Și într-un final să ajunge să străbatem cu Aro toată planeta.